Beneficiile în a crea și a susține un sol viu sunt cât se poate de evidente și de dorit de altfel. Adică, sau poate dacă oamenii ar înțelege mai mult beneficiile astea, ar fi și mai înclinați să susțină crearea unui sol viu, să susțină microbiologia din sol, să aducă diversitate în grădinile lor și prin plante și prin animale și pentru microorganisme prin compost, vermicompost și alte amendamente de genul ăsta. Avem suprimarea bolilor pentru că avem competiție. Plantele sunt foarte inteligente, vă spuneam, și în momentul în care ele emană prin rădăcini peste 50% din energia pe care o produc prin fotosinteză, o emană sub formă de zaharuri, ca să hrănească bacteriile și fungii din rizosfera lor. Ca după aia următoarele organisme să vină să le mănânce pe astea, adică e ca și cum ar grădinări și plantele. Da, ele își păstoresc fungi și bacterii care să fie apoi mâncate de acești prădători care să elibereze nutrienții de care ele au nevoie. Și în momentul în care planta vrea să facă chestia asta, ea pune niște exudați foarte, foarte specifici, adică nu dă așa orice. Emană prin rădăcini substanțe care să atragă ceea ce are nevoie și care nu reprezintă hrană pentru microorganismele dăunătoare. După care, dacă ai multe organisme benefice, imaginați-vă ca și cum am avea o parcare. O parcare în care toate locurile sunt ocupate de aceste microorganisme benefice. Și vine cu mașinuța lui un patogen și se uite, zice, n-am unde să parchez, eu n-am loc. Exact așa e dacă iei o frunză a unei plante, care e o plantă sănătoasă, crescută într-un sol viu și o pui la microscop, nu vezi țesutul plantei, de cât de multe microorganisme o învelesc. Una e să te uiți la microscop și alta e ce vezi tu cu ochiul liber. Tu nu poți să vezi cu ochiul liber dimensiunile microscopice. Și la noi pe piele sunt... Da? Și când mă uit îmi văd părul și văd pielea și văd... Da? Nu o să văd. Dar dacă te uiți la microscop pe o frunză care e crescută a unei plante crescută într-un... E ca... Hai să-i spunem sistem imunitar, dacă vrem. Da? Deci planta este efectiv ajunge să fie învelită și sus, și subteran, deci și suprateran, și subteran, de toate aceste microorganisme benefice, încât nu mai e loc pentru patogeni să germineze. Sporii lor nu mai au unde să se prindă, pentru că ei trebuie să se prindă pe țesutul plantei ca să tragă din plantă hrană. Ori dacă deja ele sunt colonizate de toate microorganismele astea benefice, nu au unde să mai găsească loc. Competiția e una din modalitățile prin care suprimă bolile. Apoi, inhibarea sau consumul efectiv, faptul că le mănâncă, cum ziceam, de nematodele prădătoare care mănâncă nematodele care atacă rădăcinile. Da? Reține nutrienții. Un sol viu reține nutrienții, adică avem odată nutrienții în corpurile microorganismelor care nu se spală cu ploaia și apoi avem prădătorii care vin și le mănâncă și astfel eliberează azot, fosfor, calciu, potasiu, magneziu, mangan, bor, de la macro la micro-oligo, da? De la minute trace, știți, sub părți pe milion. Da? Adică în cantități atât de mici, dar totuși necesare. După care disponibilitatea nutrienților are loc atunci când planta are nevoie și în cantitățile în care ea are nevoie. Să punem plantele înapoi în controlul vieților, ca să zicem așa, și al nutriției lor, al hrănirilor. Da? Ele știu cel mai bine ce au nevoie, ce le trebuie, când le trebuie și în ce cantitate. N-are cum să știe omul pentru ele. Pur și simplu, nu poate, n-are cum. Și atunci, dacă noi căutăm să aducem
aceste microorganisme, să le susținem, să mulcim solul. E foarte important să nu lăsăm solul descoperit, să nu se evapore apa, adică să se păstreze umiditatea, să nu se compacteze solul, da? Să menținem structura poroasă, aerată. Na, dacă facem toate lucrurile astea într-un interval de 3-5 ani, dacă nu pornim de la o situație, cum să zic, dezastruoasă, da? În care ani de zile înainte s-a stropit, acolo ar trebui făcute păduri și nici n-ar mai trebui cultivat ceva în zonele unde s-a chimizat atât de tare. Dar dacă pornim de la o situație rezonabilă, să zicem, undeva în 3-5 ani, poți, prin toate tehnicile și strategiile astea, să construiești un sol viu. Ok, poate nu e perfect, nu e ideal, nu are toată diversitatea, dar deja e mult mai bun decât ce era când ai pornit și mai dai încă 3-5 ani și va fi și mai bun. Da? Poți să lucrezi la nivel de știință cu microscop și să te asiguri că aduc și specia aia sau am atâta diversitate de fungi, atâta diversitate de bacterii, de protozoare, de nematode, sau poți să mergi pe intuiție și să vezi ce mesaje îți dau adică ce mesaje îți dau plantele, pentru că plantele sunt niște indicatori excepționale în ceea ce privește starea solului. Dacă tu lucrezi cu solul, dacă tu lucrezi cu viața din el, faci compost, vermicompostul, iarăși putem lucra cu râmele, da? cu organisme care să facă treaba pentru noi. Dacă n-ai timp, n-ai spațiu, să spunem, din vari motive și pot exista multe situații în care nu e timp, nu e spațiu, foarte mare pentru compostat, poți să lucrezi cu râmele și ele fac treaba pentru tine. Și atunci trebuie să te asiguri ce hrană, adică să înțelegi și să te asiguri că le dai hrana potrivită și să le creezi condițiile optime, temperatură, umiditate. Și ce e fascinant la râme este că în tractul lor digestiv există niște bacterii, la rândul lor, care practic omoară toți patogenii pe care râma îi mănâncă. Și de-aia, cum îi spune, worm castings, dar excrementele de râmă sunt extrem de sănătoase din punctul ăsta de vedere. Compostarea activă, cu degajare de căldură, îți omoară patogenii, îți omoară bolile pe care le-ai avut poate în materialul pe care îl compostezi. Avem o grămadă de strategii și tehnici, trebuie doar să înțelegem de ce e necesar să le punem în practică, spre ce scop, spre ce beneficii și să începem să o facem, că sunt pași mai mici, că sunt pași mai mari, dar să începem să ne mișcăm în direcția respectivă, de a susține viața din sol. Viața din sol e cheia. Dacă vrem culturi sănătoase, dacă vrem culturi hrănitoare, care să fie și adică să ne ofere și hrană, și vitalitate, și sănătate, de acolo pornește, din sol.